dimineața! Vă orientați numai după numărul caloriilor atunci când luați masa? Atunci nu procedați tocmai corect, spun specialiștii. La aceeași valoare calorică există alimente care vă îngrașă mai mult și altele care vă fac viața și silueta mai ușoară. Să vedem câteva exemple de astfel de meniuri și preparate. Dacă ținem cont numai de numărul de calorii consumat, nu înseamnă că ținem o dietă. Studii recente făcute de medicii din California arată că două alimente cu aceeași valoare calorică ne îngrașă mai mult sau mai puțin în funcție de consistența și structura lor. Dăm un exemplu foarte simplu. Un măr poate să aibă atâtea calorii cât o bucățică de unt, însă unul este grăsime 100%, altul este aproape are în compoziție numai carbohidrați și eventual ceva urme de proteină. Cercetări mai vechi susțineau că dacă depășim 2000 de calorii pe zi, riscăm să acumulăm kilograme în plus. Aceasta mai ales dacă nu facem sport, însă lucrurile nu sunt atât de simple. În primul rând trebuie să respectăm repartiția corectă a caloriilor pe mese. Este greșit dacă numărul total de calorii îl împărțim, să zicem, doar la două mese. Trebuie să avem cele 3 mese principale și 2 gustări, procentele fiind undeva pentru micul dejun 20-25% din numărul de calorii zilnic, prânzul 30-35%, cina ceva mai puțin 15-20% și cele 2 gustări între 10-15%. În plus, digestia alimentelor se face cu un consum mai mic sau mai mare de energie din partea organismului. Un alt aspect de care putem să ținem cont dacă dorim să mai pierdem câteva kilograme este să creștem consumul alimentelor cu calorii negative. S-au făcut numeroase studii care confirmă că aceste alimente cu calorii negative sunt practic alimentele pentru care corpul nostru cheltuiește mai multă energie pentru a le prelucra, pentru a le putea folosi. Și, bineînțeles, vedetele acestei categorii sunt fructele și legumele. Când digerăm mai repede mâncarea și o mestecăm mai mult timp, consumăm în același timp și calorii. De exemplu, carnea slabă de pui folosește cu 20% mai multă energie în procesul de digestie decât grăsimile. Deci nu trebuie să ne uităm doar la calorii, ci trebuie să ne uităm și la compoziție și să înțelegem la ce ne raportăm. Pentru că în principiu, foarte simplu de înțeles, acolo unde e o combinație mare de zaharuri și grăsime, deja vorbim despre un regim alimentar care poate predispune la acumularea de kilograme. Dacă țineți la siluetă, aveți așadar mare atenție și la tipul alimentelor, nu numai la valoarea lor calorică. Accesați astăzi calculatorul de calorii, cu ajutorul căruia puteți concepe meniuri echilibrate pentru întreaga familie. Și iubiți sănătatea, că e mai bună decât toate. La revedere!